dragi colegi, numele meu este Andrej Diana și bine ați revenit la un nou episod din podcastul ThinkMed, desfășurat în cadrul Asociației Studenților Mediciniști din Oradea. Astăzi îl avem invitat pe domnul doctor, profesor universitar Popovidiu, medic primar anatomopatolog. Bună ziua, domnule doctor, și vă mulțumesc și eu pentru invitație. Pentru că m-ați invitat. La terminarea liceului, aș spune că avem de făcut una dintre cele mai dificile alegeri din viața noastră, care într-o oarecare măsură ne influențează viitorul, și anume alegerea facultății. Pentru dumneavoastră, cum a fost această alegere? Ați știut dintotdeauna că doriți să urmați medicina? Ce vă determina să alegeți acest domeniu? Răspunsul cel mai simplu ar fi să vă zic că am știut dintotdeauna, dar nu este adevărat. Până la sfârșitul clasei a 11 m-am pregătit să dau la Facultatea de Informații. După care mi-am dat seama că totuși riscurile și adrenalina nu compensează posibilitatea de a face bine oamenilor. Și de atunci am schimbat pe medicină începând cu clasa 12. Am înțeles. Se spune că studenția este una dintre cele mai frumoase perioade ale vieții. Cum a fost pentru dumneavoastră? A fost foarte frumoasă, mai ales că nu ai foarte mare responsabilitate și te poți implica în multe proiecte. Acest podcast este filmat în sediul ASMO, asociație care există astăzi datorită dumneavoastră, deoarece sunteți unul dintre fondatorii ASMO. Nu există datorită mie, există datorită unui grup de entuziaști care la începutul anilor 90 au considerat că trebuie să se implice în formarea, organizarea unei asociații de studenți. Inițial s-a numit societate, după care s-a transformat în asociație. Deci n-am fost singur, e adevărat că am fost membru fondator, dar am considerat că vocea studenților trebuie să se audă în conducerea facultății. La acea perioadă nu erau reprezentați studenții în conducere, în luarea deciziilor, nu se organizau manifestări cum se organizează acum, și vă felicit pentru că ați dus nu mult mai departe, mult mai departe această asociație a studenților mediciniști. Vă mulțumim mult! Și ați avut ocazia să faceți voluntariat în studenție? Da, din păcate, în anii 90, să știți că era puțin mai... și conceptul de voluntariat era destul de ciudat. Am făcut voluntariat și am să dau două exemple. Odată prin proiectele de ASMO, de la acea vreme, dar am prins începuturile smurd în Oradea și o parte din colegii mei am făcut voluntariat pe niște mașini care nici nu vreau să vă spun cum arătau sau câte gaze băgau în interiorul mașinii, dar important este că acei pași de pionierat și de voluntariat ai smurdului din Oradea acum sunt la alt nivel și sigur că și la nivelul țării s-a implementat acest concept. Și ce a însemnat pentru dumneavoastră acest voluntariat? Pe de o parte îți ia din timp și multă lume nu dorește sau nu este dornică să intre în acțiuni de voluntariat deoarece sunt cronofage, mănâncă timpul, dar pe de altă parte îți aduce o îmbunătățire pe de o parte a condițiilor în care lucrezi medicină, te învață medicină dacă proiectele sunt legate de medicină, te învață, să spunem, să ai empatie, compasiune față de semenii tăi, iar pe de altă parte îți crește cumva self-esteeming-ul tău față de persoana ta. Nu toți de la început suntem foarte dezvolți și atunci aceste proiecte de dezvoltare sunt și proiecte de voluntariat, sunt și proiecte de dezvoltare personală. Am înțeles. Cu toții suntem conștienți de importanța examenului de rezidențiat, implicit de alegerea specialității. Pentru dumneavoastră, cum de ați ales această specialitate în anatomopatologia, la inițial nu foarte spectaculoasă, pentru că nu există un contact direct cu pacientul? O să detaliez puțin și am să încep cu sfârșitul întrebării. Anatomia patologică acum are contact cu pacientul. Sunt și ramuri și în anumite țări există acea numită patologie intervențională în care se fac puncții biopsice de către anatomopatolog. Există partea de contact legat de pacient. În echipele multidisciplinare se consultă pacientul, deci avem parte de contactul cu pacientul. Sigur, nu avem parte de contactul cu pacientul din punctul de vedere a unui clinician. Acum, revenind la prima parte a întrebării, cum mi-am ales eu specialitatea, am avut norocul să fac multe gărzi, care până la urmă tot voluntariat în studenție erau.
Și poate ritmul meu nu este foarte bine, să spunem, asociat unor specialități în care sunt foarte mulți pacienți, în care ai nevoie să gândești foarte repede. Asta nu înseamnă că gândesc încet, dar îmi place să am timpul meu de gândire, ceea ce la un anatomopatolog există. Un alt lucru care mi-a plăcut să fac, de ce mi-a plăcut să fac anatomie patologică este legată de cercetare și am continuat foarte mult proiecte de cercetare fundamentală. Și atunci, cumva, partea de histopatologie și ceea ce s-a dezvoltat în patologie moleculară se leagă foarte bine cu cercetarea fundamentală. Și deci ați știut dintotdeauna că doriți să faceți Nu. M-am gândit odată ce mi s-ar potrivi mie mai bine, să spunem ca și ritm. Și al doilea lucru, în ce specialități aș putea să fac eu mai ușor cercetare. Este adevărat, se pot face cercetări și sunt studii de cercetare, mai ales finanțate de companiile farma, legate de noile molecule care apar pe piață. Dar este mult mai greu în partea de clinic să faci cercetare, pe când este mult mai ușor în partea de preclinic să faci cercetare fundamentală. Am înțeles. Și oricine poate deveni anatomopatolog? Dacă am devenit eu, oricine poate să devină. Este nevoie de niște Acum, abilități mai speciale. în timp, odată trebuie să-ți placă. Altfel, indiferent ce specialitate îți alegi tu, o să-ți fie greu. Nu zic că nu se poate face o specialitate, dar o să fii la un nivel mediu și s-ar putea să ai frustrări. Alt lucru important este, din păcate, la microscopie, acuitatea vizuală trebuie să fie destul de bună, chiar dacă purtăm ochelari, o compensăm, să spunem, dar trebuie să cuplezi ceea ce vezi, adică partea vizuală cu noțiunile teoretice. Sunt mulți colegi care au abandonat anatomia patologică tocmai din aceste motive. Știau foarte multă teorie, dar nu reușeau să asocieze cu imaginile care le vedeau în microscop. Asta este, să spunem, partea frumoasă, pentru că tot insist asupra histopatologiei. Anatomia patologică mai are și o altă parte frumoasă, este adevărat, partea de prosectură, în care se fac necropsii, în care studiem de ce a murit un pacient sau de ce s-a complicat o anumită boală. Și acolo depinde iară de capacitatea de a face față situației noi, de a face față și a putea să faci cu propria ta mână autopsii. Deci depinde de mulți factori, dar în principiu oricine poate să facă anatomie patologică. Mulțumim. Și cum arată o zi din viața unui anatomopatolog într-un spital din România? Depinde. Asta este bună întrebare. În general, facem, din păcate, în România, anatomia patologică, cu puține excepții, presupune să facem de toate. Ceea ce, din punctul meu de vedere, nu este foarte bine. Adică ar trebui să fim specializați pe anumite organe și atunci putem să fim la curent cu orice informație care apare în domeniu și putem să o facem la alt nivel. Din păcate, numărul scăzut de anatomopatologi din România ne forțează cumva să facem de toate și atunci hai să spunem că ziua începe la ora 8. Anatomia patologică, din cauza riscurilor incubate de substanțele pe care le folosim, lucrează doar 6 ore. Și atunci, în funcție de ceea ce avem în acel serviciu, putem să avem necropsii, putem să avem prelevări, adică îți vin organele scoase de colegii chirurgi, indiferent de specialitate și în funcție de anumite protocoale prelevăm anumite părți din ele pentru a le trimite la procesare sau deja sunt procesate și atunci primim lamele și vom da un diagnostic. Cam aceasta este, să spunem, munca noastră așa pe scurt în cele 6 ore. Și care sunt provocările cu care se confruntă un medic anatomopatolog? Chiar astăzi vorbeam, dar nu de provocările în general, ci de următorul lucru. Orice pacient așteaptă un rezultat adevărat. Știu că uneori e greu pacientului să accepte realitatea. Dar noi ne punem întrebarea așa, dacă este tumoră malignă, adică cancer, sau nu este, este altceva, ceea ce este mult mai bine pentru pacient.
dacă este tumoră malignă, ce tumoră malignă este și o stadializăm. Anumite tumori maligne au un tratament personalizat și atunci trebuie să facem biomarker, imunomarker. Ce sunt acestea? Sunt niște analize complexe care ajută pacientul pentru o terapie adaptată lui, nu bolii în sine, ci lui personal. Am înțeles. Și ce riscuri presupune această profesie? Să te tai. Lucrăm mult cu cuțitele. Riscuri. Fiecare meserie, până la urmă, fiecare specialitate presupune riscuri. La noi riscurile sunt legate de substanțele pe care le folosim. O parte dintre ele sunt incluse în clasa 1 ca și carcinogene, adică generează cancer. Iar pe de altă parte, partea de prosectură, există riscul biologic. Vă dați seama că nu tot timpul pacienții apucă să fie bine investigați și atunci ne confruntăm cu diferite infecții care noi nu le știm, acum mai puțin COVID-ul, dar și acesta poate fi un risc și sigur că putem să ne îmbolnăvim. Iar exemplu concret este tuberculoza luată de la un cadavru, este mult mai rezistentă, bacilul este mult mai rezistent decât unul luat de la un om viu. Și pe dumneavoastră, ce vă motivează să continuați în acest domeniu? Ce mă motivează, ceea ce cred că l-a motivat și pe mentorul meu, domnul profesor Simu, să învăț pe alții, să fie mai buni decât mine, adică rezidenții mei să fie mai buni decât mine, doctoranzii mei să prezinte teme de cercetare și rezultate ale cercetării mai bune decât mine. Doar așa putem merge înainte, altfel ne plafonăm. Și mi-am impus, deși am o vârstă, acum nu chiar matusalemică, dar mai înaintată, mi-am impus ca în fiecare zi să citesc cel puțin un articol. Deși teoretic m-aș putea plafona să nu mai citesc nimic, dar dacă ne plafonăm, nu ținem pasul cu schimbările, iar anatomia patologică este una dintre specialitățile cu schimbări majore de la an la an. Foarte frumos ați povestit și ne-ați... Ce bun povestitor sunt! Da. Tot mai mulți medici aleg să plece din țară. Ce va determina pe dumneavoastră să rămâneți în țară și implicit ce va determina să alegeți Oradea? Asta e chiar bună întrebare. Din păcate, mulți tineri și resursa umană pentru mine este cel mai important lucru, chiar dacă avem, să spunem, laboratoare bine dotate în cadrul anatomiei patologice. Dacă nu avem o resursă umană, acele aparate nu știu să funcționeze singure, nu știu să dea diagnostic singure. Și din păcate resursa umană pleacă și pleacă resursa umană de calitate. Acum, nu exclud faptul că am fost și eu tentat la un anumit moment, am și plecat din țară, dar chiar dacă la acel moment resursele, să spunem, de aparatură în Oradea sau în laboratoarele din Oradea nu se ridicau la un nivel acceptabil, am considerat că pot să fac în Oradea ceea ce se face și în străinătate. Și atunci am rămas în țară. Nu ascund faptul că anatomia patologică este foarte bine plătită și în străinătate, sau chiar deosebit de bine plătită în străinătate. Dar am o mândrie locală cumva. Odată am mândria că am terminat la Oradea și sunt mândru că am terminat la Oradea și nu înseamnă că dacă ai terminat la Oradea ți se pune anatema, chiar dacă unii vor acest lucru că nu știi medicină, depinde de tine. Dovadă este faptul cum apreciază colegii din țară. Dovadă este faptul că am ajuns ca cel puțin pentru piesele de anatomie patologică, să nu mai luăm așa numitul tren de Cluj, ci trenul de Constanța, de București, de Timișoara, de Târgu Mureș și chiar de Cluj să aducă piese la Oradea. Și atunci am vrut să dovedesc că se poate și în Oradea. Depinde de tine ca medic. Sigur că îți trebuie o conjunctură și să ai cu ce să faci, dar cred că suntem câțiva, apropo, care încurajăm colegii tineri și rezidenții să nu plece. Și am dat tot timpul credit tinerilor pentru că sunt mai entuziaști și chiar vor să schimbe ceva. Cât de greu este pentru un medic anatomopatolog să se realizeze în România? Depinde de ștacheta care și-o pune. Dacă se gândește că, uite, vreau un salariu bun și cu asta, s-a realizat. Dacă pentru el, în schimb, înseamnă altceva, înseamnă
o împlinire profesională, o împlinire a ceea ce știe el și o recunoaștere, atunci este puțin mai greu. Dar, vedeți, revenind la întrebarea precedentă, să știți că mulți tineri pleacă din țară nu doar constrânși material, ci pleacă și din faptul că nu pot să se realizeze la nivelul profesional la care ei ar dori să se realizeze sau la care tânjesc. Și atunci e de datoria noastră să le creăm aceste condiții. În unele părți e mai greu, în unele părți e mai ușor. Sunt colegi care poate nu încurajează tinerii așa de mult și atunci este mai greu. Tot timpul dau credit colegilor mai tineri pentru că și mie acum ani mi s-a dat acest credit. Mulțumim pentru încredere. Și ce sfat aveți pentru studenții, rezidenți, medici și chiar celelalte cadre medicale care sunt în impasul de a alege să rămână în țară sau să plece în străinătate? Sunt ca la resursele umane. E greu de spus. Sigur că în străinătate o să obții un nivel al dotării cel puțin de la mediu în sus. De acolo plecăm. Al doilea lucru depinde cât de înrădăcinat ești tu de țară. Nu este foarte ușor să te adaptezi în străinătate. Eu am făcut niște stagii de pregătire în străinătate. La un moment dat, când se apropie sfârșitul stagiului ăla, te gândești, oare câte zile mai sunt? Au mai rămas atâtea. Din păcate, cred că politica de resurse umane în România, la nivelul Ministerului Sănătății, nu este cea mai adecvată și atunci cumva sunt forțați tinerii să plece, tocmai că nu au un loc de muncă, tocmai că nu sunt recunoscuți sau sunt folosiți pe alte nivele decât ar trebui să fie folosiți și atunci mulți cred că n-ar dori să meargă, ar dori să se realizeze aici, să încerce acest lucru, dar nu li se dă această șansă. Așa că nu pot. În concluzie, nu pot să spun. Depinde de la caz la caz. Am înțeles. Și ce schimbări ați vrea dumneavoastră să vedeți în sistemul medical? Sistemul medical. Ar fi important, în primul rând, să ținem cont de valoare. Să știm, să avem niște criterii nu subiective la niciun examen. Și atunci, sau mai puțin, nu există acum examen fără criterii subiective. Și atunci trebuie să știm ce alegem. Alegem aceste criterii pe examene cât mai puțin subiective sau alegem sistemul nemțesc în care te duci la un profesor, lucrezi pe lângă el, dacă faci dovada capacității te va lua și acum o să-mi răspunzi de ok, dar în România știm noi cum este și așa. De vedeți, aici este problema. Cum finanțăm sistemul? În străinătate nu o să vedeți decât rare ori să intre doi chirurgi medici primari în aceeași operație. Pentru că nu vor fi decontați. Deci nu o să li se plătească amândurora. Și atunci, cumva, sistemul te învață și te obligă. În străinătate va intra un medic primar, va intra cu un rezident, va intra maxim cu medic specialist în operații mai complicate. Sunt extrem de rare operațiile în care participă doi medici primari. Și atunci, sistemul obligă cumva medicii să îi lase pe cei tineri și să îi învețe. La noi, cumva, este exact opusul. Paturile mele, ceea ce știu eu, tu fă doar aceste foile de observație. Nu. Colegii tineri s-au făcut rezidenți, sigur, să facă și foi de observație, dar nu să facă exclusiv foi de observație. Și atunci, acest lucru trebuie schimbată mentalitatea, trebuie schimbată și trebuie schimbat și modul de finanțare, pentru că dacă eu nu finanțez doi primari pe același caz, atunci automat va lua unul mai tânăr, un coleg mai tânăr. Am înțeles. Care considerați că sunt cele mai importante realizări profesionale din cariera dumneavoastră? O să roșesc. Nu știu. Profesional, nu e realizare, dar îmi place să împărtășesc ceea ce știu cu colegii, cu studenții și cu rezidenții. Și ceea ce spuneam mai înainte, faptul că am schimbat locomotiva la trenul acesta de Cluj și merge invers. Vine spre Oradea și nu merge. Cel puțin pe anatomie patologică, pe o anumită parte, am pus locomotiva invers. Și de ce un viitor rezident ar trebui să aleagă această specialitate? N-ar trebui să aleagă. Am zis că n-ar trebui să aleagă, dar dacă îi place,
Două motive. Dacă îi place și cercetarea, are o posibilitate să se dezvolte. Sunt foarte multe fonduri pe cercetare fundamentală și atunci poate fi implicat în proiecte. Pe de o parte, pe de altă parte o să mănânce timpul. Al doilea lucru important este faptul că anatomia patologică s-a schimbat radical față de acum 10-15 ani. Dacă până acum era un fel de a nu știu cât arată la căruță, o cenușăreasă, în momentul în care în oncologie s-a schimbat paradigma de la un tratament pentru o boală la terapie țintită pentru pacientul respectiv cu boala respectivă, anatomopatologul joacă un rol foarte important. Și de aceea s-au înființat echipele multidisciplinare, în care, pe rând, rolul de conducător îl are anatomopatologul, oncologul, chirurgul. Dacă îți place challenge-ul acesta, atunci este important. Dacă îți place să te întâlnești cu pacienți care, teoretic, n-aveau nicio șansă, iar diagnosticul tău, sigur, mai complex sau mai puțin complex, duce la o supraviețuire a acestui pacient, atunci merită să facă. Nu trebuie, merită. Am înțeles. Și care este cea mai mare satisfacție din acest domeniu? A mea? Ceea ce spuneam înainte. Satisfacția, acum să zicem, profesională legată de specialitate e faptul că a început să fie recunoscut rolul anatomiei patologice în echipa multidisciplinară. Nu suntem doar ăia de la morgă, ci suntem sunați acum să vedem. Nu mai putem să mai facem, să verificăm o alterare genică sau expresia unui biomarker, să vedem dacă nu mai putem să dăm șanse acestui pacient care n-ar avea altă șansă. Cumva suntem mult mai căutați de clinicieni și în special de cei care asigură tratamentul în bolile maligne. Și ce sfat ați putea oferi dumneavoastră unui medic anatomopatolog la început de drum? E foarte greu. Trebuie să învețe foarte mult la început de drum, din păcate. Mai ușor așa, după o perioadă scursă din drum. E mult de învățat. Deci, foarte multă lume fuge de anatomie patologică și în România, dar și în alte state. De aceea este un deficit mare de anatomopatologi, nu doar în România, ci și în alte state, din cauza că e mult de învățat. E multă teorie. Acum voi ați trecut prin anul 3, gândiți-vă că nici 1% nu este din ceea ce ar trebui. Și atunci, la început n-are de ce face. Trebuie să învețe, trebuie să își aleagă să meargă în centre și să vadă diferite puncte de vedere legate de cum abordăm anatomia patologică, să nu stea blocat într-un anumit centru, pentru că chiar dacă este foarte bun centrul respectiv, nu poate să facă excelent toate ramurile patologiei. Și atunci sfatul meu este să-și lărgească orizonturile și să încerce să facă ceea ce face la un nivel cel puțin de la mediu în sus. În câteva cuvinte, cum a evoluat anatomopatologia în ultimii 20 de ani de când ați început dumneavoastră să profesați? Ce rezultate se pot obține acum comparativ cu trecutul și care sunt noile frontiere și preocupări în acest domeniu? Odată s-a dezvoltat foarte mult partea materială, adică aparatura. Foarte, foarte mult am evoluat de la aparate, să spunem, vechi, aparate care nu aveau performanță, la microscoape, să spunem, ultraperformante, microscoape care îți scot imagine digitală HD, 4K, dați seama că atunci claritatea depășește rezoluția ochiului uman. Pe de altă parte, a evoluat ceea ce spuneam de la cea cenușăreasă aia de la morgă, a evoluat în anumite, sigur nu peste tot, în anumite centre, la evaluarea modificărilor genice, la evaluarea biomarkerilor. De ce tot zic alterări genice și biomarker? Pentru că aceste determinări au în spate niște tratamente moleculare, sigur, extrem de scumpe, dar care și-au efectul în supraviețuirea pe lungă durată a pacientului, în supraviețuirea fără boală, și aici nu mă refer la pacienții care au boli inflamatorii, ci la pacienții cu cancer. Din păcate, ni se cere
dintr-un țesut limitat, să facem din ce în ce mai multe teste. Asta este o provocare pentru viitor. Pentru că este foarte greu să găsim atâtea celule tumorale câte ar fi nevoie și există tehnologii, Next Generation Sequencing, care și în anumite laboratoare în România există, inclusiv în laboratorul meu, dar provocarea este să aducem tratamentul țintit către pacient în timpul cât mai scurt și dintr-un material foarte, foarte puțin biologic. Și cum vedeți viitorul anatomopatologiei în următorii 5-10 ani? În România sau în general? În România și după în general. În România, din păcate, nu cred că se vor schimba foarte, foarte multe în următorii 5 ani. Centrele care și acum fac performanță se vor dezvolta în continuare. Din păcate, ar trebui, după mine, să fie niște standarde minime de dotare și de personal în toate laboratoarele din țară, ceea ce este politică de sănătate și ar ține de Ministerul Sănătății. Din păcate ne uităm prea mult la bani și la costuri și nu ne uităm la pacienți și la salvarea vieții pacienților. Aceasta vorbim de România. Iar să zic că ceea ce se va întâmpla în străinătate, cam trag cu ochiul ce se întâmplă în străinătate, pentru că sunt în anumite comitete europene profesionale și se dezvoltă exact ceea ce spuneam noi. O specializare inclusiv a anatomopatologilor pe anumite organe, pe cât mai puține organe, 1-2 maxim, și acolo faci performanță. Pe de altă parte, aceste supra-specializări în patologie moleculară, chiar în imunohistochimie, care trebuie făcute după protocoale și nu după ureche. Cam acolo ne îndreptăm și o să fie cumva un fel de cursă mare, pentru că apar noi medicamente, fiecare medicament apare cu testul lui companion. Și trebuie să ne dăm atestate dacă vrem să performăm. Am înțeles. Și cât de mare este precizia rezultatului anatomopatologic și cum a evoluat acesta? Mai este loc de îmbunătățiri? Tot timpul este loc de mai bine, dar ne-am dorit să fim tot timpul preciși, 100%. Uneori se poate, uneori nu. Uneori se poate nu se poate din cauza preanalitică, adică calitatea probei, cum s-a prelucrat. Uneori nu se poate din cauza noastră, nu suntem destul de bine pregătiți sau nu avem destule teste la dispoziție. Alteori nu se poate pentru că suntem limitați la cunoștințele din acest moment și probabil în viitor o să se cunoască alte alterări genice, ceea ce spuneam, ne ducem foarte mult în zona aceasta de molecular. Dar credeți-mă, orice coleg, indiferent de specialitate, își dorește să facă tot ce poate pentru un diagnostic corect, că este clinic, că este preclinic. Uneori e mai greu. Gândiți-vă că noi vedem niște celule, uneori lucrăm cu 50 de celule tumorale și trebuie să scoatem maxim din ele. Și înțeleg că în situații de dubiu, anatomopatologii se pot consulta între ei pe marginea aceluiași pacient. Cum comentați? E chiar indicat să se consulte. Din păcate, în România și nu doar în anatomie patologică, nu avem obișnuința aceasta a consultului în cadrul aceleiași discipline sau interdisciplinar. Trebuie să învățăm și noi că nu suntem mici Dumnezei, ci rezultatul sau evoluția pacientului este cea mai importantă. Și atunci, prin conlucrare, că vorbim de 2 anatomopatologi, că vorbim de anatomopatologi și clinicieni, sigur o să obținem un rezultat mai bun. Revenind efectiv la întrebarea legată de consultul anatomopatologilor, da, trebuie să știi până unde e capacitatea ta de diagnostic și să menționezi în raport că este bine să se facă un second opinion. Am avut cazuri care au venit la third opinion. De la mine au plecat, deci chiar dacă sunt medic primar de ceva bucată de timp, nu trebuie să-ți fie rușine să spui că doar până acolo poți tu să duci diagnosticul. Din vari motive. Este mai important ca
pacientul respectiv să obțină în final un diagnostic cu o acuratețe cât mai mare. Și ce se întâmplă dacă se greșește diagnosticul, rezultatul? Care este procedura? Sunt sigur că se greșesc diagnostice, pentru că este cumva în natura umană să greșești. Nu e bine. Partea a doua. Trebuie să facem diferența între eroare și malpraxis. Trebuie să ai curajul să-ți îndrepți eroarea dacă ai descoperit-o. Alteori aceste erori vin din asemănarea fenotipică, să spunem, a celulor canceroase sau în cantitate mică de celule canceroase, informații care nu le avem tot timpul, informațiile clinice sunt relevante pentru noi. Procedura este, v-am spus, nu se vor greși în diagnostice simple, în cele complexe unde capacitatea ta de diagnostic consider că este atinsă, să soliciți o a doua părere, o a treia părere. Și ce ne puteți spune despre responsabilitatea anatomopatologului? Pentru că un răspuns eronat poate avea consecințe grave și într-un fel și în altul. Și dacă din păcate da. Da, din păcate da, și trăim cumva într-o lume a malpraxisului de undeva la început. Probabil malpraxisul va fi mult mai important în viețile noastre ca medici. Eronat înțeles în România, dar nu e partea mea de competență aici. Ce se întâmplă? Două lucruri. Dacă vorbim de partea de prosectură, vă dați seama că poate să aibă repercusiune asupra clinicianului. De ce? Pentru că ceea ce pui tu acolo, ce scrii tu acolo, rămâne cumva ca și un act medico-legal. Al doilea lucru legat de partea, să spunem, de histopatologie de lame, partea aceasta joacă un rol. Dacă te trimiți un pacient care nu are cancer și îl diagnostichezi cu cancer și va urma un tratament, probabil va duce la decesul lui din cauza efectelor adverse ale tratamentului. Și atunci eu mă ghidez după, să spunem, sfatul mentorului meu, ceea ce spuneam domnul regretatului profesor Simu, care spunea că dacă nu e sigur că este cancer, mai bine nu-l dai cancer, pentru că sigur va reveni la tine sau la alt coleg ulterior. Dacă tu ai conștiința împăcată că ai făcut tot ce se poate, atunci da, poți să-l dai cancer. De altfel, prefer să atenționez clinicianul, să urmărească pacientul sau să rebiopsieze. Asta nu înseamnă că n-am făcut și eu erori, greșeli și de unele și știu și mi le-am recunoscut ca atare. Sper că n-am trimis un pacient care n-avea cancer la tratament, atâta sper. Și cât de importantă este experiența în acest domeniu? Da, dacă zic că este foarte importantă, înseamnă că doar medicii în vârstă sau cu o anumită vârstă sunt buni. E undeva un melanj, o combinație între experiență. Sigur că dacă aveți mai multe cazuri, ai mai multe șanse să recunoști acel caz comparativ cu un medic tânăr. Dar de multe ori să știți că înaintarea în vârstă te duce la niște stereotipuri care te blochează în gândire și atunci o viziune mai deschisă, mai tinerească, să spun, poate să te ajute. Deci e cu duș întors această experiență, dar din punctul de vedere al cazurilor, dacă aveți mai multe cazuri, dar uneori nu te ajută. Este important pentru anatomopatolog să fie în proximitatea sălii de operație sau nu? Era. Este important să fie în proximitatea clinicianului, să aibă datele clinice. Mai de mult era foarte important acest examen extemporaneu sau examenul la gheață. S-a renunțat la el pentru că s-au dezvoltat niște metode complementare care nu necesită acel tratament, acel diagnostic care presupunea păstrarea pacientului pe masa de operație deschis până anatomopatologul se decidea. Din punctul meu de vedere, este mai important să ai o comunicare bună cu clinicianul pentru a obține informațiile clinice relevante. Și să vă dau un exemplu de ieri. Un chirurg trimite o adenopatie laterocervicală, adică un ganglion mărit. Pacienta în antecedent avea cancer de sân.
pacienta era trimisă cu suspiciunea unui cancer din sfera ORL, pentru că acolo era frecvent. Fără informația că pacienta avea în antecedente un cancer de sân, sigur că se prelungea timpul de diagnostic. În momentul în care ai această informație, o verifici prima dată pe aceea și în momentul în care ți se confirmă, e timpul foarte mult scurtat și pacienta va fi trimisă repede pentru un tratament de cancer metastatic. Deci, e important să fii în proximitatea clinicianului. Am înțeles. Anatomopatologia este o meserie cu extrem de puțini specialiști, atât în țară cât și în străinătate. De ce și cât timp durează formarea unui anatomopatolog? Cred că am răspuns în principiu de ce suntem puțini. E mult de învățat. Da. La început e mult de învățat. După ce te specializezi pe anumite ramuri, e mai ușor. Dar la început e foarte, foarte mult de învățat și atunci pe mulți îi sperii. Cât timp durează? Depinde de tine cât timp durează. Depinde de capacitatea ta de asimilare, depinde de cât timp ești dispus să aloci din timpul tău liber, nu doar din timpul efectiv de lucru pentru a învăța. E relativ, dar undeva la ani buni. Am înțeles. Și mai mult ca și o curiozitate din partea noastră, câte probe aveți pe zi, de ce tip și care sunt cele mai frecvente? Acum, poate cei care nu știu, eu sunt axat pe patologia plămânului foarte mult și atunci pot să spun că am undeva, hai să luăm astăzi ce am avut, 23-24 de probe de plămân din toată țara, în diagnostic primar, am avut 60 de lame de imunohistochimie și am avut 20 și ceva de cazuri de citologie Babeș-Papa Nicolau, în condițiile în care am stat foarte puțin la laborator. Foarte multe. Mulțumesc colegilor mai tinere care mă suplinesc. Am înțeles. Contextul epidemiologic pe care îl trăim de mai bine de un an de zile a influențat viețile oamenilor atât într-un mod pozitiv cât și negativ. Cum a fost percepută pandemia în această profesie? Din păcate vedem drame. Frica de COVID, de infecție de COVID, limitarea accesului pacienților în spital, și mă refer la pacienții oncologici, au dus la anumite drame. Adică cancerul nu așteaptă pandemia sau sfârșitul pandemiei. Frica de a te duce la medic sau imposibilitatea de a ajunge la medic, de a ajunge la operație, a făcut ca stadiile în care sunt diagnosticate majoritatea cancerelor să fie în stadii evolutive mari. Mulți pacienți au murit. Astea sunt lucruri certe și ne putem uita pe statisticile oficiale și din România. Partea bună, am învățat tehnologie. Am reușit să colaborăm chiar dacă nu ne vedem. Și atunci și ăștia mai în vârstă am învățat N platforme. Credeți-mă că dacă vă era calculatorul și telefonul, nici nu cred că n-am atâtea aplicații câte platforme de comunicare sunt. Am învățat că se poate face echipă multidisciplinară fără prezență fizică. Acesta este un lucru foarte bun. Adică nu trebuie să mă deplasez eu din laboratorul meu, chirurgul din sală, ci se pot face aceste întâlniri în mod sau în mediul virtual. Dar, din păcate, mulți pacienți au suferit, și nu vreau să vorbesc despre patologia COVID, strict COVID, ci de patologia oncologică care are o mare legătură cu activitatea mea. Și care este părerea dumneavoastră în ceea ce privește pandemia, evoluția pandemiei? Unde ne îndreptăm? O să ne obișnuim cu ea. Cu pandemia. O să ne obișnuim cu acest virus. Chiar m-am uitat, pentru că tu ai fost în anul 3 nu de mult, și m-am uitat în cursul de patologie respiratorie, s-a amintit acolo niște coronavirus. Deci coronavirusul în sine, ca și familie, nu e nou și nici nu-l băgăm în seamă. Acest tip este mai agresiv sau mult mai agresiv în funcție de mutațiile care le suferă, dar până la urmă va trebui să ne obișnuim cu el, să trăim cu el. Sub o formă și el cu noi, dar și noi cu el. Am înțeles.
Adresându-ne colegilor mei, de asemenea studenți la Facultatea de Medicină, care ar fi sfatul dumneavoastră pentru noi în acest context? Cum am putea să compensăm golul lăsat de lipsa practicii? Asta o să tăiați. Eu sunt împotrivă. Deci nu înțeleg care este diferența între un student, hai să vă dau un exemplu, student anul 6 și în toamnă este rezident sau din 1 ianuarie. Adică care este diferența? De ce nu poate să intre în spital? Sigur, cu măsurile de precauție necesare. Deci eu sunt împotriva, să spunem, desfășurării orelor și învățării medicinei online. Erau mai de mult niște glume pe Facebook și pe alte rețele cu Dr. Google. Cam așa suntem, Dr. Google. Sunt de acord că putem ține anumite cursuri, se pot ține cursuri, dar partea practică, dați-mi voie să mă îndoiesc că se poate învăța ceva. N-ai cum să înlocuiești informația dobândită de tine direct de la patul pacientului cu informația teoretică. Nu există. Deci nu știu cum o să recuperați. Din păcate, sunteți o generație de sacrificii. Eu sper să recuperați pentru că nu e medicină, din punctul meu de vedere. Și nu înțeleg de ce în cadrul facultăților, universităților de medicină nu s-a dus un război mai mare cu Ministerul Educației și Ministerul Sănătății să se accepte prezența studenților în spital. Sperăm și noi să revenim la normal și să putem practica nu e medicină. Da. E teorie. În final, care ar fi mesajul dumneavoastră pentru noi, studenții? Cum ne putem păstra motivația și curiozitatea pentru a reuși în medicină? E greu. Trebuie, în primul rând, să experimentați mai multe lucruri, să vedeți, să vă lărgiți orizontul, adică trebuie să vedeți mult mai mult decât strict ceea ce se predă într-o facultate de medicină. Mai bine sau mai rău, nu vreau să comentez, dar voi trebuie să vă lărgiți orizontul. Medicina nu înseamnă doar strict ceea ce se predă, ci înseamnă mult mai mult. Munca de voluntariat, și am început cu munca de voluntariat, încheiem cu munca de voluntariat, aduce noi cunoștințe și noi orizontul, ceea ce spuneam. Motivația. Motivația ți-o dă ștacheta realizărilor pe care vrei să le realizezi. Cât de bun vrei să fii? Vrei să te compari cu cei din curtea de aici, nu sunt mulți, Dana, din curte, sau vrei să te compari cu colegii tăi din țară sau din străinătate? Și atunci de aici plecăm. Iar toate acestea înseamnă muncă. Că vrem, că nu vrem. Pentru unii mai repede se acumulează aceste informații, au o capacitate de acumulare mai rapidă, la alții mai greu. Dar la toți înseamnă muncă. Că ne place, că nu ne place. Vă mulțumim pentru că ați acceptat invitația noastră și ne-ați ajutat să înțelegem ce presupune această specialitate, anatomopatologia. Eu vă mulțumesc și vă urez succes! Mulțumim foarte mult!